Bună, oamenii mei dragi! Am găsit un articol foarte interesant despre ce este un tarolog cu adevărat și o să vi-l citesc și vouă. Mulți consideră cuvântul tarolog ca fiind fără noimă, apărut din neant, din cauza fenomenului care a luat avânt în mediul online, mai exact al prezicerii cu cărțile de tarot. În vechile timpuri, acest cuvânt nu exista, cei drept. Cei care se ocupau cu divinația erau considerați vrăjitori. Însă în timpurile noastre tindem să numim și să etichetăm diferite meserii astfel încât să dea bine. De unde vine? Cuvântul tarolog vine din îmbinarea două cuvinte, taro, compus din tar, care înseamnă sau semnifică cale, plus ro, care înseamnă regal, și logos, termen grecesc ce înseamnă cuvânt, rațiune, discurs sau chiar sens. Așadar, un tarolog este un interpret de simboluri, este cel care prin cuvânt aduce claritate, manifestare și sens. El însuși este un căutător spiritual, dar și un ghid care transformă limbajul arhetipal al cărților de tarot în ghidare. Un tarolog bun nu oferă predicții fataliste, ci creează o atitudine de reflecție, oferă consiliere și sprijin. El ascultă, oglindește, încurajează și traduce simbolurile într-un limbaj care te ajută să te înțelegi mai bine, să-ți accesezi intuiția și să iei decizii conștiente. În terapie sau consiliere, tarotul ar fi indicat să fie folosit ca punte între gând și suflet, iar tarologul reprezintă doar un facilitator al reconectării cu sinele autentic. Sursa este Amos. Eu aș mai spune că mă văd așa ca un deschizător de ochi sau de minte. Și nu vă sfătuiesc niciodată să luați decizii importante în funcție de cărți, să vă fie de folos.